Vreau să subliniez în primul rând că un eveniment de această natură este o încercare de a pune în discuție ideea de model și de exemplaritate în România. Noi suntem foarte obișnuiți, mai ales cei care sunt încântați să-și petreacă timp în fața televizorului, eu nenumărat numărul aceștia, să privească de modele persoane care, prin intelect și prin moralitate, ar putea fi calificate blând vorbind drept contramodel. Ori, în această situație în care ne aflăm noi, situație care este complicată, în primul rând, din punct de vedere moral, înainte de a fi complicată din punct de vedere economic, cercetarea trecutului nu mai este o operă, în primul rând, științifică, ci este o operă de căutare a unor repere și, mai presupun de toate, de înțelegere a răului comunist. Cartea lui Alin Mureșan vine la capătul unei tradiții ilustre în cultura română, pentru că domnia sa nu este decât ultimul dintre cei care s-au ocupat de fenomenul Pitești. Vreau să vă aduc aminte că o carte a lui Virgilie Roca dedicată fenomenului Pitești a fost probabil prima care a tras atenția publicului occidental asupra acestei realități. Numai că volumul lui Alin Mureșan are un merit pe care nici o altă cercetare nu îl deține până acum. Este o cercetare documentată și este o cercetare empatică, care nu privește victimele acestei îngrozitoare perversiuni a naturii morale ca pe niște exemplare dintr-un insectar. Pentru că dacă privești victimele la Pitești, și spun victime pentru că, în opinia mea, nu există posibilitatea de a lucra cu judecăți morale aproximative, atâta vreme că nu poți să înțelegi ce înseamnă să trăiești în iad, la lucru. Deci victimele procesului de reeducare de la Pitești sunt victimele unui tip de încercare specific regimului comunist de a scoate din țesutul uman tocmai acele elemente care fac din om o ființă diferită de orice altă ființă care cutreieră pământul și îl va cutreiera vreodată. Și este vorba, în primul rând, despre simțul moral și relația cu divinitatea. Pentru că, după părerea mea, fenomenul Pitești din România este legat de toate încercările pe care regimurile comuniste le-au făcut în Uniunea Sovietică, în China, în Europa Centrală și Est. Aceste încercări au vizat, de fapt, constituirea ceea ce în mod comun noi numim omul nou. Dar omul nou este un concept mult prea vag. Și ca să înțelegem ce a înțeles regimul comunist prin omul nou, trebuie să vedem cele două etaje. Dacă ne întoarcem în istoria Republicii Populare, în momentul în care se declanșează reeducarea de la Pitești, ai la suprafață o țară care arată ca oricare altă, o țară unde oamenii râd, sunt veseli, o țară în care conducători sunt proslăviți în cântece, în piese de teatru, în poezie și în proză. Dacă îi coborât câteva trepte mai jos, vezi o țară care este, într-adevăr, o țară cu totul nouă, pentru că în niciun moment al istoriei noastre, vreun regim politic și vreun partid politic nu și-au propus să atingă obiectivele infernale de la Pitești. Și încheiind este totuși important pentru cei de astăzi să raporteze reeducarea de la Pitești la scară umană. Pentru că, ținând seama de media de vârstă din această sală, este important să reamintim, cum a făcut și Alin Mureșan în volumul lui, că persoanele care au fost implicate ca victime în acest proces fără pereche în istoria noastră, erau, în majoritatea lor, de vârsta celor care se află acum în sală. Și ei ar fi putut avea un viitor dacă epoca de după 1945 în România nu ar fi luat acest curs. Ca atare, cred că meritul fundamental al cărții lui Alin Mureșan este că pune în fața oamenilor destine concrete. Și mă amintesc că, recitind cartea domnului Mureșan în urmă cu ceva vreme, înainte ca să fiu invitat să particip la acest eveniment, m-am dat seama că atunci când eram mai mic, am avut privilegiul de a cunoaște pe câțiva dintre cei care au fost victime la acestui experiment infernal și îmi dădeam seama că, într-adevăr, regimul comunist a procedat foarte corect din perspectiva lui
încercând să realizeze ceea ce a realizat la Pideș, pentru că acești oameni nu semănau absolut deloc cu tipul uman, ideal, pe care regimul comunist îl avea în vedere. Trăgând inima spune că atât volumul lui Alin Mureșan, cât și filmul pe care l-a regizat domnul Nicolae Marginan, sunt mărturii care vin exact la momentul potrivit în România. Pentru că, spre deosebire de epocile anterioare, atunci când exista gândire unică, acum România o învață în perspectiva libertății. Și libertatea înseamnă, în primul rând, libertatea de a alege. Libertatea de a te închina idolilor de lut pe care îi construiește media românească și libertatea perfect opusă de a căuta în trecutul românesc acele momente care pot da măsura suferinței și măsura speranței. Pentru că, într-un fel, noi suntem responsabili față de cei care nu au supraviețuit intervalului comunist, noi avem posibilitatea de a spune ceea ce ei ar fi dorit să spună, dar nu au mai putut, nu au fost lăsați, au fost exterminați, au fost închiși, au fost lichidați. Iar, întorcându-mă în final la perspectiva instituțională, vreau să vă spun că dacă Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului și Memoriei Exilului Românesc există, și există de ceva vreme și vreau să salut încă o dată lucrurile extraordinare pe care le-a făcut de la înființarea sa acest institut. Deci dacă acest institut există, le-a o singură rațiune de a fi. Iar rațiunea de a fi acest institut este reprezentată de lucrări precum cele ale domnului Alin Mureșan, lucrări care sunt, în primul rând, impecabile științific, dar înainte de toate sunt încărcate de o lecție morală pe care noi cei de astăzi trebuie să o înțelegem și mă bucur foarte mult că sala este plină, mă bucur că suntem în